Asta am făcut eu cu Fiatul 5 roșii. Al Cișmașul? Da, pentru că eu am venit, nu mai am avut loc, 5 vași la autocare și am coborât aici pe autostradă din autocar. Am mers înainte, în Craiova să luăm biletele. Autocarele toată ziua, băbiș. Am coborât. Nu știu 5 vași. Fiatul ăla, mamă, are motor de 1.200 să înfinge. Bine, are momente. Zicea și Emi că... Are momente în care... Bine, da. E mic motorul, adică ce vrei. Are mai putere, dar așa... Are. Mamă, cât e de mare Craiova aia. Am umblat cu ăștia până în Craiova, Craiova și indicatorul stadion, când l-a găsit stadionul. Și când l-a găsit, am văzut nocturna. Și noi am văzut pe străduțe, până... Așa, e un fel de cercuri. Noi am văzut pe străduțe până am dat de stadion. Aici pe undeva la kilometru 30 e Chica. Am trecut de ea. Eu așa am înțeles. Nu așa scria pe A1 km 30. Dar ar fi trebuit să facă ieșire mai separată, ce doamne. Mereu, trebuie să ai pile, dai șpagă la Ministerul Transportului. Ia pe trom. Cât ai acum? 150? Ai văzut că a fost destul de aglomerat pe intrare, dar acum s-o... Sunt mulți la firme. Da.